Un'amera di un'amera di un'amera di un'amera.. Un'amera di un'amera.. Possibile è orice. Credem noi, cu adevarat, Dumnezeu să binecuvinteze România. Să ne ajutem Dumnezeu! Suntem! Si asteam lidea, se le vuole. Se le vuole lidea, si le vuole lidea, si le vuole lidea. Lidea lidea, le vuole lidea. Lidea, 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 lidea. Se libera, si spune-o! Se libera, si spune-o! Grazie a tutti! Voi vivi in Romania! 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 Astazi, Abraham va patenta al 5-lea stil de not! Stilul se numeaste MULT! E trecut o ora! E trecut o ora! Abraam! Egli c'è da l'eswebore gertz! Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti.